Fuche-mă bade drumii trei, hei, cam o pies de 3 litri, hei, și lindicul de 3 coți, măi, fuche-l baghe, cât mai poți, leleacul lindicul lung, măi, ducea bucate la câmp, măi, hai, la. Dă-l indic s-a împiedicat, măi, bucatele l-a vărsat. Dă-l indic s-a împiedicat, măi, bucatele le-a vărsat, măi, lele, măi. Până să facă altele, măi, îți dai vărsă laptele, hei,